Ia auziți-l mă pe Ștefan. E frățiorul vostru la izolare 17 zile și vreau să vă fac și eu un video de aici, că să vedea unde dacă nu fugem și de aici, nu? Și o pitic să... Băi, mânca mă-și gura voastră. Pentru toți șmecherii ăștia imaginari și pentru toți care știți decât să intrați pe TikTok și să vrăjiți mult, fără nicio faptă. Ia uitați-vă aici. 42 de rapoarte să moară fata mea. Uitați cu TikTok-ul când m-ați legat. Ia uite scrie aici. A sunat în exterior, o persoană din exterior, a spus că piticul este pe TikTok. Da? Uitați, 42 de rapoarte, să moară copilul meu. Dacă nu dă la cap bătuți, hoți, telefoane, droguri, absolut orice. În 3 ani și 4 luni am 287 de zile de izolare. Nu mai vorbiți de mine. Mă voia ține bunicul capul, mă. Melodia asta vine cu dedicație specială pentru Piticu Spatasinu. Auzi, piticule? Hai, lasă gura că n-ai ce să-mi faci tu mie. Sunt veteranul pe câmpul de bătălie. În fața mea multe capete au căzut și dacă tank înseamnă că mă dau bătut. Nu mă dau eu cine știe, dar am palmares. Mulți care vorbesc acum i-am ținut în stres. Niciodată nu am cum să rămân dator. Am orgoliul meu și le fac plata tuturor. Nu mă dau eu cine știe, dar am palmares. Mulți care vorbesc acum i-am ținut în stres. Niciodată nu am cum să rămân dator. Eu orgoliul meu și le fac plata tuturor. Când vreau ceva, nimic nu mă mai amână. De ani de zile nu-mi las steagul din mână. Vorbesc de unii care sunt iubiți de gardă. Faceți ce faceți să nu ne întâlnim pe stradă. Nu mă dau eu cine știe, dar am palmares. Mulți care vorbesc acum i-am ținut în stres. Niciodată nu am cum să rămân dator. Am orgoliul meu și le fac plata tuturor. Nu mă dau eu cine știe,